În artă, ceea ce contează este bucuria. Nu e nevoie să înțelegi. Ești fericit că vezi? Ajunge! Deci corect, sunt 12 scaune. Din câte am înțeles, poate fi chiar simbolistica apostolilor, cei 12 apostoli. Poate fi și zona aceasta de masa tăcerii, adică a soldaților care ar fi stat la o asemenea masă înainte de a merge în război. Iasmin a comis-o aici, dar Iasmin a comis-o puțin, zi de ce. De ce nu scrie acolo? Și a făcut pariu într-o seară cu patronul că poate să scurteze o vioară cum avea lăutarul. A scurtat vioara, a cântat la ea. Am decis, dacă tot eram în zonă, să venim și la cheile Sohodolului. Este un defileu absolut superb. Atenție, da, deci vipera cu corn este pe aici, se simte ca acasă. Tot ceea ce vedeți aici pe noapte este la 300 de lei cu mic dejun. Suntem în centrul orașului Târgu Jiu și am venit pe urmele lui Constantin Brâncuș. În episodul de astăzi o să vedem mai multe despre opera sa, despre locul în care s-a născut și cum... Despre viața lui, o să aflăm mai multe. Exact. Și mergem pe urmele lui. Mergem pe urmele lui și cum a ajuns, de fapt, Constantin Brâncuș să fie atât de faimos. Ba chiar sunt foarte curios de unde și-a găsit inspirația și de ce locurile de aici sunt atât de speciale. Un vlog astăzi de suflet, un vlog prin care înțelegem mai multe despre Constantin Brâncuș și cum omul ăsta a impactat atât de multe vieți la nivel internațional. Hai să-i dăm drumul. Am ajuns în Parcul Coloanei fără sfârșit, evident, se vede aici Coloana Infinitului. Este una din cele mai reprezentative monumente despre care putem vorbi în cazul lui Constantin Brâncuș. Pentru mine este fascinant să vedem cât de simetric este aceasta construită și mai ales are o înălțime de 29,3 metri, fiind construită din 17 blocuri. Avem o jumătate de bloc la început, una la final, iar toată structura cum este realizată mi se pare că este absolut impunătoare. Noi acum o să mergem pe calea eroilor, iar în esență, practic, și Coloana Infinitului a fost ridicată cu scopul de a fi închinată, dedicată ostașilor care au murit în primul război mondial. Iată, ne ajung și în fața Bisericii Sfinții Petru și Pavel. Această biserică face parte din linia dreaptă, din calea eroilor, despre care vă spuneam mai devreme, fiind practic pe linia în care avem în capăt Coloana Infinitului și în cealaltă direcție Poarta Sărutului și Masa Tăcerii. Este o biserică foarte frumoasă, o să ne apropiem imediat. Din păcate, deși e duminică, am ajuns puțin cam târziu și liturghia s-a terminat. După cum se poate vedea, construcția arată foarte bine, este încă într-o stadiu, să spunem așa, de conservare corectă. Pe ne mă impresionează mai ales că modul în care totul a fost gândit, da, pe direcția aceasta, această cale a eroilor, să fie, da, și în partea aceasta bisericească. Deci avem Masa Tăcerii, da, care simbolizează partea de gândire, cei 12 apostoli, religie, da, Poarta Sărutului, trecerea într-o altă lume, respectiv cea concretă cu cea spirituală. Avem biserica, da, zona spre înălțare, spre evoluție și evident Coloana Infinitului, viața de apoi și modul în care ne mântuim. Foarte, foarte interesant tot ceea ce se întâmplă aici. O descoperire absolut fascinantă în acest minunat oraș. Multă liniște aici. Porumbeii își fac de cap. Aici este biserica. Foarte frumos și modul în care este înconjurată de case. Vă dați seama ce frumos e pentru oamenii care locuiesc aici. În fiecare duminică, la fiecare sărbătoare mare, să ai biserica exact vis-a-vis. Iar aici, din zona altarului, da, dacă ne uităm pe direcția aceea, în zare de tot, indică așa cu degetul, se vede Coloana Infinitului. Aceasta este Poarta Sărutului. După cum prea bine se vede, aici avem, cred eu, după părerea mea, niște sugestii de niște coloane, respectiv două aici și două aici. Evident că poate să simbolizeze iubirea, poate să simbolizeze trecerea dintr-o lume într-alta, fiind dedicată eroilor, da, din primul război mondial. Dar în orice caz, ca întotdeauna, frumusețea stă în ochii privitorului. Așa că veniți aici, uitați-vă, bucurați-vă și mai ales ceea ce vreau să vă spun că apreciez este simplitatea acestei minunății și mă impresionează profund. Chiar simt o energie specială stând aici în acest loc. Așa că, Iasmin, hai cu camera aici să te și sărut, ca să fie și iubirea, să sărbătorim iubirea, ca să știți cine era în spatele camerei. Iacă-o. Oare ei s-au făcut cereri în căsătorie? Sigur. Hai, pupă-mă! Ne mărturisim aici iubirea, în Poarta Sărutului, dar, după cum am spus eu mai devreme, are mai multe semnificații. Chiar vă invit în secțiunea comentarii să lăsați și semnificația pe care voi o cunoașteți.
Iasmin a comis-o aici, dar nu, pardon. Iasmin a comis-o puțin, zi de ce. De ce nu scrie acolo? Da, mă, n-ai nu vă domnul așezați, da. bunici, că doamnă, vă vede țara întreagă. Bine, deci ideea dacă... cineva live acum care da. Deci dacă veniți în acest loc magnific, nu vă așezați pe această bancă, pentru că este patrimoniu UNESCO. Iasmin, nu mai face din asta. Mai, dar uite cât de bine e amplasată, ca să stai să te gândești ce normal, creație, știi? Dar asta a fost și scopul, credem. Și eu m-aș fi așezat pe eram foarte aproape, e ok. Și rece, m-am pus. Era bun, era mai bun. Stăteam aici și aveam un moment de contemplare. Eu încercam să fac ca întotdeauna, să înțeleg neînțelesul și Iasmin... Și totuși Constantin Brâncuș spune, Alex, cităm. În artă, ceea ce contează este bucuria. Nu e nevoie să înțelegi. Ești fericit că vezi? Ajunge. Tare, așa e. Eu mereu vreau să înțeleg. Dar poți să te bucuri, să te uiți, să nu înțelegi, să zici, wow, ce frumos e. Hai să mergem. Deci, oameni buni și frumoși, când veniți aici, bucurați-vă, sărbătoriți arta, sărbătoriți iubirea, frumosul. Ne amintim și de înaintașii noștri care au luptat vorba aceea pentru țară, pentru patrie, pentru libertate, pentru ceea ce suntem noi astăzi. Continuăm drumul pe direcția aceasta, din câte am văzut, urmează Masa Tăcerii și ne bucurăm de zi foarte, foarte frumoasă în acest Târgu Jiu, un oraș pe care îl descoperim într-o frumoasă zi de duminică, ușor cam călduroasă, dar magnifică de altfel. Vreau să vă reamintesc, nu vă așezați pe scaune. Că am mai văzut un om. Aha, dar deci domnul cu mine a fost mai drăguț, a venit așa acolo, încet. Nu aici. Domnul care s-a așezat, zice, domnul, ridicați-vă. Da, deci nu vă așezați deci măcar au mai greșit și alții. Da, deci doar pe băncuțele verzi, nu vă așezați pe exponate, ca să vorbim așa, da? Acum mergem pe alea scaunelor, care în capăt, din câte deja văd, este și Masa Tăcerii. Da. Din câte am înțeles inițial, fusese făcută mai mică. Și ulterior a fost făcută mai mare. Deci blatul pe care o să-l vedem la Masa Tăcerii este cel inițial, adică acel rotund inițial, așa am înțeles, o să filmăm de aproape să vedeți mai bine. Iar forma extinsă a venit ca urmare a acestei viziuni, da, de a fi mai bine reprezentată. Ce mi se pare mai interesant este că aici scaunele au această formă octogonală, ca și coloana infinitului, care și are o formă octogonală acolo, din câte am văzut. Iar la Masa Tăcerii, din ce văd, fețele sunt rotunde. Aici este Masa Tăcerii. Foarte, foarte frumos modul în care este realizată. De ce? Vezi sincer. tăbliile, uite, prima și a doua. Exact, deci prima tăblie acolo și cea de-a doua. Mie îmi place că aceste scaune au o formă ca și de clepsidră, așa parcă îmi sugerează și cunoașterea timpului. La fel de bine și de semisferă, dacă vreți să mergem acolo. Ai zis că nu mai vrei să înțelegi lucruri, dar nu poți să le înțelegi, nu mă pot abține. Doar să nu te, știi, să nu-ți distrugă bucuria. Exact, deci bucuria e maximă. Dacă o complici, lucrurile nu te mai bucuri. Exact. Din câte am înțeles, dar putem să și numărăm, sunt 12 scaune. Hai să vedem. Deci avem 1, 2, 4, 5, 6, 7. Și după aia nu mai știi de unde ai pornit, știi? Și zici, mami, îmi dau un infinit de scaune. Da. 12 scaune, să nu? E corectă informația, da. Am vrut să verificăm. Deci corect, sunt 12 scaune. Din câte am înțeles, poate fi chiar simbolistica apostolilor, cei 12 apostoli. Deci poate fi și o zonă religioasă, la fel de bine cum poate fi și zona aceasta de Masa Tăcerii, adică a soldaților care ar fi stat la o asemenea masă înainte de a merge în război, cu o presiune, da, că merg înspre în tăcere, exact, stau în tăcere. Una din simbolistica pe care o putem întâlni aici ar fi, da, soldații, tăcerea, care mai apoi merg înspre poarta sărutului, fiind cumva poarta dintre viață și moarte, și probabil da, dacă trecerea. mergi pe aceeași linie, în capăt e coloana, nu? Exact, și dacă mergi pe aceeași linie, în capăt este coloana infinitului. Ar fi fost frumos să fie coloana și mai mare, să se fi văzut deasupra copacilor. Deasupra copacilor, da. Deci este o linie pe care dacă o tragem aici pe o hartă, ne ducem din Masa Tăcerii înspre poarta sărutului, da, trecem în viața de apoi și apoi înspre coloana infinitului. Cam asta ar fi explicația de aici. Cel puțin ce am înțeles și noi. Dacă aveți alte informații, în comentarii puneți-le și cu drag discutăm.
Foarte civilizat aici în parc, găsește apă la fântână, am surprins-o pe Iasmin în timp ce bea. Există și o fântână arteziană aici, există și Wi-Fi din ce văd scris acolo la foișor. Foarte civilizat, foarte, foarte frumos totul gândit aici. După cum vă spuneam, Wi-Fi gratuit în parc. Am mai văzut Teoretic, eu nu l-am găsit. Teoretic, nu știm dacă funcționează, dar important este că îl avem anunțat. Magneți, chiar arată foarte... Nu superficial, că avem și sculpturi. Magneți și sculpturi, mă scuzați. Magneți și sculpturi și... Da, uite, e un domn artist aici. Citea Iasmin acum ceva timp că din Târgu Jiu și din Petroșani se mutaseră mulți oameni acum o vreme, tinerii, da? Iar acum au început să revină. De ce spunem asta? Pentru că descoperim un oraș foarte echilibrat, da. Nici prea multă populație, dar nici prea puțină. Hai tu vorba asta, nici prea prim, nici prea cald, nici prea departe, nici prea aproape. Nici prea mulți, nici prea puțini. Încă o dată, repet, este o zi de duminică în care nu te sufoci, că să fie prea mulți oameni. Am venit la origini și anume la casa lui Constantin Brâncuș, de aici din Hobița. O casă pe care ne bucurăm să o vedem că este așa de bine conservată, într-un stil foarte tradițional. Nu ne așteptam, dar suntem singurii turiști de pe aici. Avem casa doar pentru noi și doamnele care sunt aici să ne aștepte. Eu trebuie sunt pe prispă. Bucuroși de oaspeți. Deci aici s-a născut, asta este locul. Bună ziua, bună ziua! Bucuroși de oaspeți? Cam singurii de pe ziua de azi? Azi am mai avut. Am venit noi prea târziu, mai bine. Am venit noi prea târziu, da. Ah, cu bale de gălecal? Da, bale de gălecal e ca cimentul. Leagă pământul. Dacă nu pui bale de cal, se dezleagă, nu? foliază așa, se ridică în bucățele, bucățele. Aha, ce frumos! Da. Deci asta era camera de dormitorul, nu? Și ziua și noaptea. Și deci aici s-a născut Brâncuș. Da. Incredibil. Ce energie! Copii, 2 părinți. 7 copii și 2 părinți. Da. Ok, 2 părinți clasic. Și o bunică. Și o bunică. Și deci toți 7 copii trăiau aici? Toată lumea. Toată familia. Mai era un pat unde e... Puteau dormi așa. Da, și aici din pat până în război, mai era un pat tot așa lat. Deci îți dai seama, Iasmin, eu imaginează. Și aici probabil se și gătea, nu? Nu, în bucătărie. În bucătărie. Asta e sobă oarbă, n-are nicio ușiță. Păi și venea căldura... Se făcea, pe da. Făceau foc în bucătărie, în cuptor și se încălzea soba de aici. Cine sunt femeile din poză? Cea din mijloc e o iubită de-a lui, o irlandeză, cu care a venit în 1922 aici la Hobița. Au stat 10 zile. Și cele din margine sunt 2 surori românce, surorile Codreanu, prietene cu Brâncuș foarte bune. Cea din partea aceasta, Lizica Codreanu, a fost balerină la opera din Paris. Cea din stânga? Da. Ok. Și Brâncuș a lucrat 3 rochii în care a dansat pe scena operei. Și cea din partea cealaltă, Irina Codreanu, a fost sculptoriță, ucenica lui. Fotografie foarte bună. Îl învățase un american să-și fotografieze operele în atelier în funcție de cum cădea lumina pe ele. Că o parte din tavanul atelierului era din sticlă. Și atunci, în diferite momente, își poza operele și le aranjase în atelier după lumina soarelui. Deci asta am auzit și eu, că era un joc al luminilor și că uneori mai chemau oameni care să-i viziteze atelierul. Nu, veneau, nu-i chema. Veneau să-i viziteze atelierul, da? Ei, că era celebru. Și cumva, în funcție de momentele zilei ale și a luminii... Îl învățase un american, nu, un american în 1912 a fost în atelierul lui, era sculptor și fotograf și tot auzea vorbindu-se de Brâncuș prin mediile artistice pariziene. L-a învățat pe Brâncuș să facă fotografie foarte bună. Și înainte să moară a donat statului francez atelierul și a fost clauză testamentară în noul atelier pe care l-au făcut lângă Centrul Pompidou, lucrările să fie așezate exact cum erau în atelierul lui. Incredibil, da, să fie aceeași lumină. Vedeți în atelier, uitați aici, fereastra. Ok, deci aia e Și noul atelier făcut de statul francez este fereastră
deasupra sărilor de expoziție. Păi să știți că și noi când am fost mai devreme de am văzut coloana infinitului, în funcție de zona în care ne poziționam, în funcție de lumină, era cu totul altceva. Da. Soarele, m-am uitat de unde bătea lumina. Da. Deci și perspectiva asta de 3D, cumva, exact cum și aici fotografiat. Da, altfel vezi coloana din unghiul ăsta și altfel o vezi dacă te direct în față, perpendicular. Da, uite ce frumoase sunt pozele cu el. Da. Asta e, o știu, asta, din mijloc. Da, aceea e clasică. Și câinele, unde sunt pozele astea făcute? Aici? La Paris. În Paris, pe asta, da. Dar am auzit că am mers pe jos până în Paris? Da. Vedeți, asta e un fir. Își făcea singur pozele. Deci selfie-ul era de pe atunci. Da? Păi da. Eu n-am băgat de seamă, nu. Ia stai să trag și mai acolo. Păi dacă el făcea poze bune, își făcea singur decât să se supere că alții n-au reușit să surprindă. Da, uite ce frumos. Da, deci vă referiți la firul acesta de aici, care era declanșatorul pentru aparat. Da. Excelent. Și cățelușa se numea Poler. Poler? Și o primise cadou, era de rasă. Dacă mergea la cafenea, pleca cu cățeaua, dacă mergea la teatru, închiria, sau la operă, sau la balet, închiria o loje ca să nu deranjeze spectatorii. Deci mergea și cățelușa la... Da, pentru el și pentru Poler. Deci cea mai bună prietenă era Poler. Da. A murit călcată de o mașină, lovită de o mașină. A fost foarte îndurerat. Vă dați seama. Și am mai auzit că a fugit de mai multe ori de acasă, de aici, nu? Da, în copilărie a fugit. Până la 11 ani mai fugea așa, o zi, două. Dar la 11 ani a fugit aproape definitiv. Prima dată la Târgu Jiu și-a lucrat vopsitor de lână. L-a găsit maică-sa, l-a adus și toamna a plecat din nou la Slatina. Acolo a lucrat spălător de vase, toate muncile practic le făcea într-un han. Și după 6 luni a plecat la Craiova. Acolo a lucrat spălător de vase într-o bodegă mică și după aceea ospătar într-un restaurant mare și acolo cânta un lăutar și a făcut pariu într-o seară cu patronul că poate să asculteze o vioară cum avea lăutarul. A ascultat vioara, a cântat la ea, patronul și-a dat seama că are talent, avea 4 clase, i-a plătit profesor particular pentru încă 3 clase să facă 7 și la 18 ani l-a înscris la Școala de Arte și Meserii din Craiova. Deci tot același patron, vezi ce înseamnă? Da, i-a schimbat destinul. Viața, da, destinul. Fascinantă viață, dar totuși împlinirea oare cam pe la ce vârstă a venit așa? 38 de ani. Deci de pe la 38 a început să... Atunci a avut prima expoziție la New York și a cunoscut foarte mulți colecționari. Și de atunci au început probabil să vină și... Au început să vină și banii. Da. Ok. Dar totuși banii și faima, din ce pare așa din pozele astea mai ales, nu l-au dus într-o zonă asta prea lumească, să înceapă așa să-și... Nu, trăia foarte modest și amenajase atelierul cum este aici. Vedeți o sobă acolo, soba în atelierul de la Paris, făcută de el, asemănătoare cu aceasta de aici. Bucătăria, oalele și hornul ăsta ducea afară? Ducea în pod. În pod, nu? Afară, în pod. În pod. Și în pod se mai ținea carne la afumat? De porc. Deci Fumul nu se depunea pe șindrilă și o conserva. Deci fumul era, uite, vezi, folosit, dar vă dați seama că cred că și mirosea după aia ca să... Păi normal. Și vezi, stăteai pe așa, la nivelul solului, destul de mult. Deci nu vezi cât de mică era masa? Da, cum stau și asiaticii. Îți dai seama că tu ești un uriaș, tu nu ai cum să stai acolo. Păi, s-au schimbat generațiile, ce să facem? Și aici este cămara, ia să vedem cămara, alimentele și anumite scule, văd, da? Unelte pentru munca prin ogradă. Aveau foarte mult pământ, din ce am înțeles, familia, și era necesar să folosească animale pentru munca acestuia. Iar casa este clasică, da? Au alături de aceste zone de depozitare. Chiar foarte faină toată ograda. Și ne bucurăm tare mult să vedem că e așa bine conservată. Aici cred că se punea, e un fel de grânar sau nu știu cum se numește în mod tradițional. Șopron? Șopron, da.
Ne-am oprit pe marginea drumului să tragem niște cadre cu drona, că e prea frumos cum arată totul aici. Și mare anunț că Iasmin găsise niște corcodușe, deci se ducea un pic așa la terasă le caute. Atenție, da, deci vipera cu corn este pe aici, se simte ca acasă, așa că nu părăsiți prea mult incinta, da, de pe drumul pe care mergeți, că poate fi periculos. Sus ne-au spus jandarmii că poate fi inclusiv și scorpion, scorpionul negru. Daci că-s micuți, dar sunt mulți. Am decis, dacă tot eram în zonă, să venim și la cheile Sohodolului. Este un defileu absolut super pe care am ajuns super energici, pentru că e pe bază de apă, de rocă și uitați-vă, las mai departe imaginea să vorbească. Ne-am oprit, am parcat regulamentar și mergem să explorăm, dar sunt o grămadă de grote din astea peste tot. Și apa care curge pe aici prin zonă și creează tot felul de zone, de intrânduri, dar uite, vezi că la geografia și am învățat că vezi munții ăștia, cred că s-au întâmplat prin încrețire sau ceva, vezi straturile așa cum se văd. Ce interesant. Și pe acolo vezi că e o gaură și se vede în interior și pe partea cealaltă parcă era, cred că comunică așa dacă te uiți cu atenție. Pe acolo se vede o undă de lumină, da, cum comunică. Ce frumos, ce frumos. Partea minunată este că în clipa în care explorați această zonă, peste tot în zare se au păsărele. Auzi. Și uite pe aici, cred că da, se face și escaladă. Uite, vezi că sunt prinși și sunt prinse, cum le spui, cataramene acelea sau cum se numesc pentru escaladă. Destul de complicat pare a fi. Pe traseu puteți să aveți plăcuta surprindere să găsiți și această biserică și eram foarte curios să văd ce va fi aici. Uite ce interesant, sunt și poruncile scrise pe trepte până când ajungeți la biserică. Bună ziua! Ia să vedem că sunt un pic... Deci aici ar fi pruncul, deci aici. Deci cum ar fi așa. Aha. Deci pruncul Maica Domnului, așa e. Ok, am înțeles. În zona aceea. Aici. Deci cum ar fi aici, ar fi capul Maicii Domnului. Deci, da. Așa, dar ține în brațe. Aici, iar la fel, Maica Domnului, dacă întoarcem tabloul în invers, da. ar fi aici, trupul Maicii Domnului, capul acolo sus, fața în jos, mâinile în coace, deci cum s-ar ruga. Bioenergie este în spate acolo, aici, deci în locul ăsta aici. Aici, dacă stai liniștit, se zbârlește pielea puțin, se face ca de găină pielea. Iar aici, stânca e mai închisă la culoare până acolo, deci cum ar fi călugărul cu haine până în brâu, spatele aici, capul acolo, mâinile în jos, poziția asta așa. Puteți să-l filmați. Da. Eu v-am ascultat cu atenție ca să pot să... Să aprind lumânare ca să vadă mai Da, sigur, ca să înțeleg mai bine exact unde am ajuns. Ce frumos și ce interesant. Uitați că se vede, deci, se vede. Uitați cum se vede, cum ar fi forma capului acolo sus, mâinile încoace în jos. Dar cred că acolo și clipește ceva, vedeți, ca un fel de licurici sau ceva acolo? Vezi punctul? E energie. E și roșie, și albă, și aprinde pe stâncă, de multe ori se face dungă pe ea. Serios? Da. Acum se clipește, acum se încarcă ea. Deci luna asta a început, luna viitoare se vede dungile pe ea cum se. Coboară până aici, jos coboară. De acolo face dungă, coboară până jos. Că de-aia e bioenergie aici. Da. Se zburlește pielea, nu știu. Ce interesant aici. Să fie ceva radioactiv, nu am idee. Nu știu. Deci acolo nu se vede prea bine, dar clipocește ceva. Da.
Ce interesant. Asta nu e nimic, vedeți când se lumină, când face dungile. Wow, ce interesant aici. Așa s-a format. Să mă închin și eu un pic așa. Deci acum 2 ani când ați venit aici? Mă simt foarte bine. Deci când ați venit acum 2 ani nu vă simțeați prea bine și acum... Mă simt foarte bine. Extraordinar. Am și un partener de... Ah, ce frumos aveți. Ce, o cioară sau? O cioară? L-a scăpat nepoate mea ieri din mână și l-a lovit la picior, l-a căzut pe beton. Ah, săraca de ea. Deci aveți un partener aici de liniște. Și dacă ai o rană, ce faci? Dacă asta e veninul, te mușcă, ce faci? Nu știu, dar noi am văzut cu scorpioni, cu albine, cu tot felul de țuică. Hai, de treabă, mă luați pe toți proștii. Eu vă spun că în alte țări asta se întâmplă. Cristina, bine, lasă-l jos. Deci asta e vipera. Ei zic că e Viagra naturală. Păi ăștia pe la cort, unde sunt cu corturile să duc. Nu, unde e soare. A, dar e micuță e așa, dar Ăștia dacă... sunt pui. Ce Ăștia tot cât asta sunt. Deci se fac așa mari și dacă te-a ciuplit asta, problemă. Și scorpioni micuți. Doar în perioada asta se întâmplă fenomenul? Da. Ah. Și e portalul care e sus la inelul Doamnei. 5 minute se formează, că exact cum ar fi tirbișunul. Așa se formează. Curent? Deci dacă a sudat vreodată galvan, țeapă galvanizată. Înțeleg, da. Deci o sudură verzui, așa e culoarea la ăla. Alb verzui. Deci, cum ar fi, uite ca asta, așa e. Ca fosfor. Deci se face un turbion din ăsta de lumină, de energie. Uite, ca culoarea asta. Aha, ca un jad. Așa e culoarea asta, de se formează 5 minute încolo, 5 minute în partea asta. Aici, în zona asta? Uite, domne, vârful, țancul ăla sus, care se vede încolo. Ăla e inelul Doamnei. Aha, uite, ia-ți minunăm cu asta. Ăla e inelul Doamnei sus. Dacă acolo. urcați în sus, îl vedeți de la al doilea pod, de la foișor. Și acolo, deci, mai la 80 de metri încolo, e intrarea la lacul Vacii. Deci, mi se spune Gârla Vacii. Deci, pe net e băgată Gârla Vacii, deci lacul Vacii. Păi și deci Jaleșul, care iasă la Arcani. Și aici se formează în valea asta așa un... Nu, domne, acolo sus. Exact unde e inelul. Deci ăsta e inelul așa. Așa, ok. Și se formează 5 minute duce încolo, 5 minute încoace. Deci dacă trebuie să stai acolo. Păi da, a fost o fată și au găsit-o dezintegrată. A venit americanii aceea, a stat aproape o săptămână de zile. Cu aparatură, cu minuni, cu trebuie. Cum adică au găsit-o de la curent? Probabil că a fost în momentul când s-a format ăla. Doamne. Deci rucsacul cu termosul cu cafea fierbinte, telefonul pornit. Deci nu murise, nu era moarte de mult. Deci numai scheletul, oasele le-au găsit atât. Exact deci ca și exact cum a fost cu avionul ăla care a plecat în primul război mondial, deci s-a dus și a venit, când a aterizat acum câțiva ani, după vreo 40 de ani a aterizat. Scheletele oamenilor acolo, țigarea aprinsă, cafeaua fierbinte. A aterizat pe aerodrom. Deci studiază și ăștia acum la el. A urcat cu fata a venit până aici, a intrat și a luat 2 brățări și a coborât jos. Ea a intrat înăuntru. M-am dus să mai aprind din alea, candele din alea. Când a intrat ce a zis? Gata, domnule, mă. Acum intră femeia înăuntru. Dom'le, dar ce e aici? Că să zbârli pielea pe mine. Păi și simt că face... Aveam o durere în cap de înțeleg că pleznește. El parcă era strânsă mingine, acum parcă face așa. Păi și vă simțiți mai bine? Păi parcă mă simt mai bine. Păi stați așa, dacă... Tu, femeia, vreau cu 10 minute, 5 minute. Păi nu începe să nu mă mai doară capul. Stă tu aceea bărbatul, hai dragă, nu mai viață, și scoate popa pe dracii din tine. Ăsta, probabil că bărbatul se săturase că pe unii umbla să... Da. Băi, prostule, ia să colea, băi, prostule, tu știi că aici mă vindec, când început să nu mă mai doară capul. Scoasă popa pe dracu din tine. Nu, dom'le, că nu sunt popă. Nu sunt popă, sunt și un om tot ca și dumneatale. Dacă vrei, intră și mă atacă, e bioenergie. Și aia bioenergie. Păi vină să vezi. Și l-am urcat sus și tot așa, arătă cam pe perioada asta. Vină încoace, vedea dungile alea, când mergea așa în jos, lumina. Pe perete, până în jos, și asta, ce e așa? Face cu lupul, cu dracu, nu, dom'le. E bioenergie. Nu face nimeni nimic. Eu nu știam de zona asta. Da. Mulți nu cred, Bă, nu crezi înseamnă că nu ești credincios. Dacă asta s-a format exact cum ar fi Maica Domnului cu pruncul în brață, nu e făcută, nu e sculptată de nimeni. Așa a format-o Dumnezeu. Oameni buni și frumoși, deci dacă aveți drum pe aici, prin zonă, vă recomand să urcați până aici la
acest așezământ foarte, foarte important și dacă voi găsiți vreo altă explicație decât cea pe care am găsit-o noi până acum și anume că este foarte supranatural, să spunem, dar chiar de-a dreptul magnific, acea luminiță pe care ați văzut-o în perete, nu știu, lăsați-ne opinia voastră, eu sunt profund impresionat de tot ceea ce s-a întâmplat aici și mulțumesc bunului Dumnezeu pentru o zi absolut magnifică. În centru, vis-a-vis de prefectură, chiar aici este o biserică unde am înțeles că este ceva atipic și tocmai de aceea am și venit să vedem despre ce e vorba. Și anume, pe pereții bisericii, în loc de sfinți, avem diverse, să spunem, personaje ale istoriei cu gândire luminată, precum Pitagora, Hipocrate, acolo, da? Deci asta este ideea acestei biserici și anume că avem în loc de sfinți, da, personajele istorice care au adus, de ce nu, o contribuție lumii prin modul în care au gândit. Foarte, foarte... Ai mai văzut așa ceva până acum? Lăsat cu gura deschisă? Unde să văd, nici nu cred că mai există. Ce tare! Deci, prefectura... Socrate, am mai văzut. Socrate, da. Bun, hai să vă arătăm și cazarea de aici la pensiunea Iris din Turcinești, de pe lângă Târgu Jiu. Pentru că vrem să promovăm, evident, și turismul local, evident, din România, da? Deci avem aici o baie frumoasă și din asta cu stropitori de tip hidromasaj, adică e bine. Iar camera se prezintă foarte frumos, ia uite, foarte mișto e, foarte, foarte fain, cu candelabru pe sus, cu perne aici, tot ce vrem. Cu boier, da, cu dulap boieresc, adică la modul că se vede că este calitate ce se întâmplă aici, da? Adică nu e așa ori și cum se făcea mobila odată. Și ca reper, tot ceea ce vedeți aici pe noapte este la 300 de lei cu mic dejun. Comparabil cu America Latină, să zicem America Centrală, nu per total așa, chiar un pic mai scump, dar e frumos. În cazare este inclus și ping-pongul și piscina, deci are mai multe facilități, adică nu este doar cazarea și micul dejun. Deci noi zicem că una peste alta este un preț corect pentru ceea ce se oferă. Aici este și ciubărul, da, pentru băiță iarna. Și acum mergem spre piscină. Ia uite, masa de biliard și ping-pong fără palete, nu? O să cerem probabil paletele, dar așa arată și zona asta de distracție, iar acolo este piscina, să vedem zare, unde cred că o să mergem să mâncăm. Suntem aici și m-a făcut doamna Vali de comandă, deci a venit la noi la masă, am dat să facem comanda și când ne zice, ce a zis? Hai zi tu, relatează. Acum am înțeles că ea credea că tu ești cu fetița, deci doamna, nu. Doamna credea că ai nevoie de pat suplimentar pentru că ea credea că tu ești cu soția, pe numele căreia faci și chinul, primul rând, și nu știa că ești și cu fetița. Exact. Și s-a gândit, dar unde dorm toată familia? Exact. Unde doarme? Și când m-a văzut pe mine a început să-și pună întrebările astea. Doamne, sărac, deci m-a făcut de comandă. Ea e fetița, dacă nu v-ați prins, da? Ea e fetița. Băi, bine, dar cum s-a ajuns la asta? Că eu credeam că nici tu nu-ți arăți vârsta. Nu e bine. Deci trebuie să mă dorm mai mult sau să fac ceva în privința zi. Trebuie să-ți vopsești tu barba ca Mihai Bendeac. Hai să facem o schimbare, că nu se mai poate. Hai bine. Să vopsim barba. Așa. Și să vopsim și părul. Hai, sau să mai bătrâne. De ce femeile să se vopsească și bărbații, nu? Că la un moment dat o să zici, uite mă ce fraier, că la față arătam bine, doar un pic de vopsea să-mi fi pus și de arătam de 20 de ani. Sau să îmbătrânești și tu un pic, nu vrei? De ce să nu arăți cum te simți? Așa e, da. Deci pe mine mă trădează firele astea albe, dar de-aia am zis, poate eu să mă vopsesc sau să mă îmbătrânești tu, dar n-are sens. Nu, de ce să îmbătrânesc? Eu când, pe bune, adică îmbătrânirea înseamnă și chestii din interior. Ideea este că aici am găsit ceva foarte bun de mâncare, o să vă și arătăm imediat, dar vă spun doar așa un mic preview, vom avea mici de căprioare cu viță. Ia să vedem. Oare aici puteți să... Ia uite aici ce... beneficiați de băi. Mamă. Să vă spălați pe mâini. Ia uite ce frumos e aici. Doamna Vali aici în bătătură. Ia uite ce... Cine l-a făcut? Că uite ce frumos. Este un pictor local. Da. Așa, aici a pictat obiceiuri de iarnă din toată țara. Uitați dacă vedeți și brondul, și capra, și tot ce vedeți pe aici obiceiuri. Mama natură, care
alungă anul vechi, primește anul nou și sus sunt zodiile. Ah, ce frumos! Deci e o pictură cu multă însemnătate, dar uite ce Păi, frumos. haideți să nu mai arăt dacă tot Ia. ați intrat. Păi dacă nouă ne place așa să înțelegem lucruri, adică nu vrem să trecem pur și simplu. În 92 am fost în Austria la Muzeul Belvedere, l-am văzut pe Gustav Klimt și am venit cu niște vederi pe care le-am dat pictorului în mână să-mi fac o frescă. Și pictorul stătea acolo cu cafeaua, noi plecam la serviciu, el stătea, pe urmă, bineînțeles, la prânz cobora să mănânce și așa mai departe, și cu schela el picta. Pictorul ăsta a stat cam 1 an și jumătate la mine, făcând picturile și nu numai picturile, și șemineul, și pântână arteziană, și mai multe. A locuit aici? Și nu, el făcea naveta la Târgu Jiu, numai că era plin de imaginație și bineînțeles că am lucrat cu el și am făcut totul ca să se potrivească cum am vrut, adică cu mobilă baroc și rococo, inclusiv picturile cât de cât intră în atmosfera respectivă. În caseta asta, o pictoriță de la Cluj, o prietenă de-a mea care i-am făcut și un vernisaj aici. Așa, a văzut că îmi place Gustav Klimt și mi-a făcut un nou pictat, bineînțeles, după Gustav Klimt. Dar chiar că arată foarte veridic. Aici este un tablou care este foarte reușit, e o copie după Renoir. Da. Dacă ar fi originalul nostru aici. Și lângă ușă, de fapt nu, că și nu lângă ușă, da. Pe ușa asta nu o să se uite că se ascunde de ușă. Așa, aici e o statuetă făcută de, asta e originală, făcută de un sculptor, îl cheamă Milo, are patentul aici franțuzesc și este, cum a zis, originală, da? Foarte frumos. Foarte fain. Așa, aici este o operă de artă. Dacă puteți să adică să-mi spuneți cam ce vedeți, ce reprezintă așa, din imaginație, că știți că orice operă de artă te uiți la ea și îți imaginezi ceea ce reprezintă. Cred că asta e o chestie la care cu Alex ne-am oprit 3 ore și nu știu. Eu văd ori o vază cu lalele, ori o flacără. Și o vază cu flori, dar eu nu merg pe concret. Ori o inimă care arde. Da, poate fi da, vedeți, sunt fel și fel de interpretări, că mi s-a dat foarte multe interpretări. Ori o rețea din asta de neuroni, cumva, vezi, se adună într-o Mi s-a dat foarte multe interpretări, printre care și o femeie cu părul despletit. Da. După dacă îmi dai și un pahar de vin, s-ar putea să înalte. Depinde când te uiți la ea. Da, depinde. Din ce unghi? Alții că au văzut ochii ăștia mari și au zis că e extraterestru. Da, păi și m-am gândit la ea, da. Chiar extraterestru. Poți să te duci pe multe direcții. Da. Și eu am zis geneza, eu văd un bob de o sămânță care încolțește și ies afară din... Mai mulți germeni. Da. Vezi câte... Da. Și această operă de artă care este unicat, eu am găsit-o într-o fabrică de sticlă, era pus într-un colț și am întrebat pe proprietar ce-i cu aia acolo și zice un rebut. Și nu-mi vins mie rebutul. Și bineînțeles că mi l-a vândut mai scump decât ar fi fost originalul, că și-a dat seama că... Trebuia să nu păreți interesat, deci l-ar arunc eu. Da. Și ce a vrut să fie, deci trebuia să fie o vază. Vedeți, o vază și ce a ieșit. Deci asta poți să faci de sute de mii de ori și așa ceva nu mai este. Vasăscă Iasmin, ia să vedem, ia să vedem ce bol. Muștele sunt peste tot. Deci aici avem un bol cu mulțumim, fasole cu fasole cu afumătură, mama mia, deci un bol întreg. Așa, și aici ce ai? Tigaie picantă de porc. Tigaia picantă de porc. Cu chestii. Aha. Și ăștia sunt mici de căprioară. Am luat doar 2 așa ca să... Și oricum la... Și vită și căprioară. Dar oricum la ce e aici e suficient pentru 2 oameni, că avem de lucru. Vă mulțumim tare mult. Ne simțim onorați. Ia uite aici. Mamă mia.
Ia ce... Vreți o palincă? Place ciorba de afumătură cu fasole, vă mulțumim. Ia uite, Doamne ajută, am primit, ia uite și o părincuță aici de... Așa, înainte de masă, e medicament. Așa recomandă medicul, nu? Ca să ai poftă de mâncare. În condiții în care tu vrei să mănânci de 3 ore. E de 3 ore tot voiam să mănânc. Deci zic, cum este? E rico sau nu prea rico? E super bună, e plină. Da? Ia. Să te văd dacă albă. Bunătate, a? Și eu aici mă cinstesc cu părincuța. Mă rog, Doamne ajută. Mamă, ce bună e. Parcă simți așa, cum să vă zic eu, parcă simți pruna din ea. Super tratament ce a primit. Să zică că e de caise. Eu mă dau de specialist. Doamnă, ce bună a fost pălinca de prune, nu? Prunele astea, cum se simt. Ciudat, că noi am făcut doar de caise. Da, foarte tare, chiar e fain aici, chiar ne place, ne simțim bine. Iar acum suntem la etapa tigăii picante. Am luat deja câteva guri și ce bună e. Dar nu e picantă. Nu e chiar, da? E oarecum picantă, dar exact cât trebuie. Doamne, deci în România se mănâncă, bă frate, adică se mănâncă, am și nădușit de când mănânc. Bine, și la pălinca e greu. Dar țineți-vă că mergem să jucăm tenis, după aia plin. Dar o să... Da, parcă fac că... Noi lăsăm, am promis aici, facem. Și a sosit și momentul adevărului, avem mici de căprioară aici, mici de căprioară cu vită, degustare. 2-3, tu ai gustat deja, știu? Sunt foarte buni că au o textură așa curată, adică nu sunt așa de greși ca și cei de porc. E o textură super curată așa și foarte bun. Într-adevăr, 2 au fost optimi, dar sunt foarte, foarte buni. Foarte buni. Ăștia cu pălincă așa sunt sănătate, băbăți. Da. Încurajează oamenii la pălincă. Buni, buni. Hai, 1, 2, 3 și... Hai. Hai.